Bun găsit, stimații noștri telespectatori la Royal TV, din nou despre Brazilia 2014, sunt Mugur Popovici și cu cărțile pe față, cu mingea de fotbal aici alături de noi. Vom vorbi despre meciurile Germania, Ghana și Portugalia, Statele Unite. Ei bine, iată, avem această minge de fotbal cu culorile echipei României, roșu, galben și albastru. Din păcate nu ne-am calificat. Întrebați-l pe Victor Pițurcă de ce nu ne-am calificat în Brazilia. Să sperăm că vom merge în 2018, dar probabil sau sigur să mergem totuși fără Victor Pițurcă, așa, cu antrenorul care va fi atunci. Așadar, dragi prieteni, un meci foarte surprinzător în Brazilia, Ghana, Germania 2-2 sau Germania, Ghana 2-2 după ce Germania a zdrobit pur și simplu Portugalia lui Cristiano Ronaldo, iar Ghana, culmea, fusese învinsă de Statele Unite ale Americii. Se credea că echipa din Germania va face un galop de sănătate, va câștiga din nou la scor. N-a fost așa. O primă repriză slabă, mult sub așteptări pentru nemți, care s-au plâns ulterior de căldura foarte mare și de umiditate, dar acest dezavantaj l-au avut și ganezii, numai că ei, bineînțeles că venind din Africa de acolo, sunt mult mai obișnuiți cu căldură și cu umiditate, pentru că, iată, așadar au avut și un avantaj în fața nemților. A fost 2-2, așadar, scor care menține totuși pe germani, menține Germania în pole position și îi lasă încă drumul deschis Germaniei către marea finală a World Cup, campionatul mondial 2014. Un 2-2 în fața africanilor. Germania a deschis scorul prin Mario Götze, mijlocașul ofensiv al lui Bayern München, a finalizat centrala lui Thomas Müller. Răspunsul africanilor a venit foarte prompt. André Ayew a reluat cu capul o lovitură pe lângă portarul german. În sfârșit, din nou gol pentru cei de la formația ganeză, care, cum bine știm, au condus cu 2-1 până, hai să nu spunem chiar spre final, acolo la Fortaleza, unde se prefigura o mare surpriză, dar a venit veteranul de 36 de ani, Miroslav Klose, care a marcat al 15-lea său gol la un turneu final, egalând performanța brazilianului Ronaldo, celebrul brazilian Ronaldo, campionul mondial din 2002, nu Cristiano Ronaldo de astăzi. Miroslav Klose devine astfel al treilea jucător care punctează în 4 ediții de campionat mondial, după celebrii Pele și Uwe Zeller, tot un german, bineînțeles. De asemenea, brazilianul Pelé, sigur, vorbim acum de Pelé, a reușit să puncteze de 15 ori la 3 ediții, e vorba de Ronaldo aici, mă scuzați, Ronaldo a punctat de 3 ori, 98, 2002 și 2006 la 3 ediții, iată-l însă pe Klose, care prin acest gol înscris cu Ghana, golul egalizator al Germaniei, a reușit să puncteze la 4, să înscrie golul la 4 ediții ale campionatului mondial. Acesta este al 4-lea. Cu un singur punct acumulat acum, Ghana este aproape eliminată din această grupă. Rămâne o luptă undeva acolo între Statele Unite și Portugalia. Să vedem ce se va întâmpla, deși în meciul direct a fost, cum bine știți, 2-2. A fost 2-2, Portugalia a egalat cu Chiu cu Vai. Acum va trebui să vedem ce vor face portughezii lui Cristiano Ronaldo în ultimul meci, acela cu Ghana. De asemenea, sigur, probabil că vor câștiga. De asemenea, ce va face Germania cu Statele Unite? Aici e problema, pentru că dacă Germania face un simplu egal cu Statele Unite, merg amândouă mai departe, iar Portugalia rămâne acasă. Vom trăi și vom vedea. Rămâneți alături de Royal TV și de comentariile zilnice legate de Cupa Mondială Brazilia 2014.